Ah, ce faci, Costi? Să trăiești, să trăiești. Te-ai însurat sau tot singur îți coși nastului? Și una și alta. Acesta, stimați vizitatori, este patul în care au dormit Goethe, Napoleon, Rossini și Balzac. Cred că au dormit cam înghesuiți toți patru. Poftă de mâncare aveți? Câteodată am, câteodată n-am. Și când n-aveți? După ce am mâncat. În acest camping apa nu e bună deloc de băut. Bine, și cum vă descurcați? Ce să ne deluăm apa, o fierbem, o filtrăm, o strecurăm, o desinfectăm cu clor, o amestecăm cu mușețel și bem bere. Da? Alo? Da, Cu Monica, vă rog. da, imediat, aici e soțul. Cine întreabă? O prietenă. Aveți nevoie de aerosol. Dar ce faci cu schiurile astea așa de scurte? Nu stau decât 3 zile.